Salve, eu sunt David, iar astăzi împreună cu Mario o să începem o nouă serie de Minecraft. Salut, salut! Eu sunt Mario și cum a zis prietenul meu, o să începem o lume de Minecraft. Hai să începem, Davide! Bun. Uf. Păcat că nu și eu am Dacă vreți să susțineți această serie, nu uitați să dați like și subscribe. Și să lăsați în comentarii dacă mai vreți videoclipuri. Mario, să băgăm și pe ăsta pe Andu în seria asta, nu? Nu v-am întrebat da, de ce. hai să băgăm toți băieți, ce zici? Da, nu v-am întrebat de ce am schimb de față, l-am pus la mișto acum mult timp. Hai să începem, Mario. Oi, ok, o oaie. Sper că-s mai multe. Da, trebuie să facem un pat, că până se face noapte. Că, na. Hai că-ți dau eu toate luminile, sau? Ok. În acest episod eu aș cam vrea să facem casa. Ce zici, Mario? Sunt foarte bun la construit, n-am ce spune. Eu o să fac o casă din ăsta așa de bună. Mamă. Mă lași pe mine mai bine. Mai bun cu mult. Zic eu de acum. Ok. Ok. Nu găsești și eu ceva pe aici, nu? Ok. Mai minează tu în jos dacă e ceva. Ok. Că na, să... Că o să am nevoie de mult cobblestone la casa. Să fac un pickaxe de stone și alea. Ok. Oh, am găsit aia, am găsit aia. Ok, hai că-l iau imediat. Cred că facem shears-uri mai întâi și știi, că nu știu dacă sunt mai multe oi și după aia o asasinăm. Da. Mă, dar e ceva aici. E? E ceva. Oh, cred că e maxim 3 bucăți, 4. Cred că e în jos, nu prea se vede. Nu, A, 4 bucăți. E bun și atâta. Stai ca să-ți dau... Ăsta. Ok. Bă, dar cum să pași, bă? Să nu să pași bine. Uite-te aici cum să pași, cum trebuie să mergi în mod normal. E prea că mai joc și Minecraft după atâta timp. Ok, bun. Așa. Unde e oaia? A, măr. Oaia aia unde e? Îi aruncăm niște piatră. Acum. El joacă de pe telefon versiunea de calculator. Mai exact. Da. Așa. Să mă uite oaia unde e. Uite-o. Acolo. Să ne ducem pe Oh! Copaci de aia de... cum îl cheamă? Nu vine acum, de spruce. Frați. Dar am nevoie de brad la casă, că știam un model în minte. Da. Nu sunt de rău bun la construit. Doar cobblestone să-mi iei.
Acum mă duc să minez atunci. Dacă găsești cărbune și ceva e... Să-ți faci că ai Optifine o setare în care să știi, pui torța în mâna elaltă și... luminează. Ah. Ok. Îți zic eu setarea. Ok. Măcar știi, dacă nu reușim în videoclipul ăsta, să fac schita. Da, încercăm și noi ceva acolo. Patru sapling-uri mi-ajung. Asta e de biom de deșert sau e plajă? Nu, e plajă. Ăla a fost chiar bun biomul ăla de... porci. Oare știu să mă întorc înapoi? Cred. O oaie, dar sper să mănânce iarbă ca să-și facă, știi, după ce... A, găsi o mină, găsi o mină. Nu te aventura. Până nu vin eu. E... Până acum văd că e cărbune acolo și iron. Cred că e ceva lumină acolo. Încerc să găsesc. Gata. Hai. Uite oaie. Încă o oaie neagră. Am dădut 3 de alea. Bun. Sunt 3 oi. 4, hai, dăm 2. Unde e? Bă, văzui bine? Ce? Văzui 3. A 2 și a 3 acum unde era? Văzui 3 albe. Că să face noapte și dacă e ceva... De. Asta e. Da, uite, 2. Îmi dă 2 bucate numai. Aia e, tu asta e pat negru. Și o alb. Rasism. Nu. Chiar. Mai e o oaie aici. Unde? Alb. Vina. Păi una... păi dacă e una albă de... Hai că avem... Eu îmi fac pat negru, tu alb. Hai repede că face noaptea. Că n-am... Nu pot să spun spus. Sper că e la fel ca la... chesturi sau nu contează. Nu contează. Hai Mario. Hai la somn. Hai. Am zis că mă bag în patul negru. Așa. Hai să spun mina Cred aia. că eu mă apuc de construcția ca să mai explorez o leapă. Ia mai minez. Minează, minează. Stai că este că intru în chip cu tine, dar chiar că... Cam Hai că mă duc să-i. Au. Mă mai descurc, mă. Mamă, cât de mare. Stai că vin eu acum. Unde e găura? Uite acolo. Niște... Ai niște bețe să faci niște torțe. Putem să le vedem și noi.
Dă-mi niște... Stai să-mi iau căul. Ok. Acum fă-ți o torță, o pui în mâna ailaltă. A doua. Așa, și apoi apeși la opțiuni. Știi unde pui scutul, nu? Acolo pui. Uite. Apeși la opțiuni, video settings Ok. și acolo găsești o setare numită Dynamic Lights. O pui pe fast. Și gata. Știi, sau mai pui torțe pe jos. Stai cu astea în mână. Acum că se spawnează mobi în spate, e partea a doua. Hai să fim siguri, să nu ne trezim cu un creeper pe la spate. Mai stau puțin că eu mă duc înapoi, să-mi dai piatra. Ok. Stai că... Dă-mi aici piatra dacă e ceva. Ok. Gata. Atât de puțină. Are cave-ul ăsta o grămadă. Deja vă zic colindătorii. Vă zic toți colindătorii. Perfect. Până acum 2 zombie. Cu treziți. Bă, cred că e spawn aici. Te-ai dus acolo jos. Fugi doar. Atâta zic, fugi. Fugi doar. Ești la suprafață. Că-s colindători, mulți. Ok. Frate, eu nu mă mai duc. Mă duc să construiesc casa, măcar știu că acolo nu mor. Tu trebuie să-mi iei piatra. Atâta. Nu cred că fac din altceva. Bun, acum unde-i gaura? Tup. A, uite-o. Uite acolo. Nu mai am blocuri, stai să iau niște de aici. Am o pun piatră că am nevoie. Acolo. Acum adunăm piatra. Mi-adun piatră și știi. Putem să ne facem unelte, dar cred că o să facem sabie și cârnă, cop și restul știi. Armură. Da. Cred că aia în episodul următor. Și poate mai aduce câțiva băieți, poate. Poate. Așa. Dacă e ceva, ajută-mă să pun niște copaci zona, să o pregătesc pentru, cred că următorul episod. Fac schița, cred că numai episodul ăsta. O pregăti. Mai stăm puțin și încheiem, cred. Deci la copaci din astea, frunzele nu le... Numai lemn, nu știi din ei. Ok. Mă vă zici unde o luai, nu? Nope. Uite-te aici, sparge aici unde e muntele.
Oh, găsi un câine. Deja aici, câine. Nu, găsi unul. Găsi și deja. Aia era întrebarea. Mhm. Ar fi șmecher să ne facem casă pe plajă, dar nu știu. Nu cred că e asta. Spargem. Oh, Mi-am lopatele. Uite unde sparg eu sparge. Nu le mai am acoperit, că n-are nimic. Sparge și le iau și eu. Și sparge zona în care poți face căsuța. da. Dar eu cred că o să o facem în următorul episod. Poate. Poate să o începem mai întâi și după aia. Cred că începe. Mai întâi știi, nivelăm aici ca să fie frumos. Da. Arda și asta, acolo. Nu, asta nu e o... Toporul, da. Uite un mar. Nu sparge astea. Ca să le spawnează singure. Știu, dar le fac și mai rapid până atunci. S-a pus ploaia. Ia vine aici ca să facem outro. Că e cred că de ajuns pentru primul episod, ce zici? E ok. Vine aici, am găsit. Putem să dormim? Dacă putem să dormim, mai întâi dormim. Mai întâi hai să dormim. Și apoi. Ok. Eu am fost David, el a fost Mario și ne vedem într-un nou episod. Pa!